Ce n-aș schimba ar fi întrebarea mai bună. Am o listă lungă, câte pot. Felul în care se țin cursurile. Aș schimba relația dintre profesor și elev. Relația dintre profesor și elevi. Bagheta mea magică ar fi folosită pentru a scoate din școli, pentru totdeauna, abuzul emoțional și fizic. Să pun accentul mult mai mult pe sănătatea mentală a copiilor și să fiu mult mai atentă la nevoile lor în acest sens. Cu bagheta magică s-ar face multe lucruri. Fără un background educațional, academic, nu poți să ai încredere în tine. Am fost de asemenea legat de școală, pentru că trebuie să rămân aproape de școală. De unde naiba am eu atât de multă încredere în mine? Că acum am aflat despre atâtea. Toate țin de oameni, nu neapărat de sistem. Aș vrea să înțeleagă că indiferent de sistem, că vorbim mereu de sistem, de faptul că, nu știu, nu te ajută programa, nu te ajută nu știu ce, de fapt tu trebuie să te ajuți tu să poți să înțelegi ce și-ar dori copiii și cum ar trebui să fii, să te placă, să te iubească copiii, pentru că așa o să iubească și ceea ce predai.